Mă prezint, sunt Andrei Dănică, candidez la funcție de consilier municipal în Consiliul Municipal Chișinău, din partea blocului electoral Lista Poporului. În același timp, vreau să spun că de mai mulți ani în luptă împotriva crimelor economice și corupției, cred că unii din telespectatori mă recunosc. Deci astăzi este o temă foarte, foarte interesantă, după părerea mea, referitor la aceea că și Dorin Chirtoacă are diplomă falsă. Deci, în primul rând vreau să spun clar telespectatorilor că nu-s vorbe goale, este un lucru concret, documentat, probat, probe video. Am lucrat la această întrebare 3 ani de zile. Și eu personal am filmat tot ce e legat de această diplomă falsă a domnului Chirtoacă. Deci astăzi vreau să vă spun că o să auziți în premieră așa informație și este veridică 100%. Deci, în primul rând vreau să vă spun că acum am fost la CEC și am luat o xerocopie din dosarul Partidului Liberal. Partidul Liberal și referitor la domnul date biografice ale candidatului la funcția de primar din partea Partidului Liberal, Chirtoacă Dorin, unde este scris că, sub punctul 8, gradul didactic și titlul științific. Gradul didactic, licențiat în drept, și titlul științific, master în administrație publică. Acest titlu științific, această diplomă de master de administrație publică, este falsificată împreună cu rectorul Academiei de Administrare Publică, pe lângă președintele Republicii Moldova. Acum mai de mult se numea și pe lângă prim-ministrul Republicii Moldova, dar am înțeles că este decretul, iar președintele să se renumească Academia de Administrare Publică pe lângă președintele Republicii Moldova. Această diplomă de master în administrația publică este falsificată 100%. Directorul, și nu în ultimul rând, foarte importantă persoana care a acoperit această ilegalitate este rectorul Academiei, domnul Marina, care până acum nu este rector, dar a fost în timpul când domnul Chirtoacă a trebuit să intre la seminare, la sesiuni, la lecții, da, de masterat, dar n-a fost prezent nici la o lecție, are numai absențe. În timp de 3 ani de zile, domnul Dorin Chirtoacă nu a fost nici la o lecție în această Academie și mai mult ca atât, în 3 ani de zile nu a fost nici la un examen. Numai la ultima zi, la ultimul examen de susținere a tezei de licență, da, masteratului, numai atunci dumnealui s-a prezentat, sunt filmările numai atunci că s-a prezentat și a susținut teza de licență, fiind introdus ilegal în lista persoanelor care sunt și trebuie să fie admiși la acest examen și la această susținere a tezei. De ce spun asta? În primul rând, cel mai important lucru, de ce noi vrem să spunem asta, este confirmat, și filmările video să vă demonstrăm, că este confirmat de însuși rectorul în funcție, care spune, după domnul Marin a fost alt rector numit Oleg Balan, care este astăzi ministru de interne, care confirmă, și sunt probe video, care confirmă clar că domnul Dorin Chirtoacă nu a fost nici la o lecție și nici la un examen. Și privind regulamentul intern a Academiei de Administrare Publică, lângă președintele Republicii Moldova, este stipulat în acest regulament clar că persoanele care au mai mult de 40% absenți la aceste lecții care le-au avut ei, seminare și așa mai departe, nu este admis la susținerea examenului. Adică Dorin Chirtoacă nici nu trebuia să fie admis la susținerea examenelor de nici anuale, sesiunile anuale, la care el nu a fost prezent nici la una. Și mai mult ca atât, nu trebuia să fie admis nici la examenul
ultimul, susținerea tezei de licență. Sunt încălcări foarte grave și acoperite de fosta conducere a Academiei de Administrare Publică și în frunte cu domnul rector, care, dumnealui, este subaltern de partid a domnului Chertoacă. Tot este din Partidul Liberal, face parte din Partidul Liberal. Domnul Chertoacă este, cum s-ar spune, șeful lor, deoarece este prim vicepreședinte a Partidului Liberal, dar domnul Marina a fost rector, a fost tot în subaltern la domnul Chertoacă. Și este membru de plin al Partidului Liberal. Deci, toate aceste falsificări au fost făcute numai cu scopul ca să dea titlul științific domnului Chertoacă. A fost falsificată această diplomă de master în administrația publică special, ca să arate că băietul Dorin Chertoacă e foarte învățat, foarte citit, are și titlul științific. Eu îmi pun mari întrebări cum am mai absolvit el și cum este licențiat în drept, nu se știe cum a învățat. Dacă am învățat tot așa și am dat tot așa la lecții cum au fost și la masterat, înseamnă că îmi pare rău pentru domnul Chertoacă. Știm acum toți, una din cele mai importante știri care este astăzi, că domnul premier Găburici a demisionat și eu când am auzit care este motivul lui, care principal de bază, care a spus el că a demisionat, este faptul că prea mult s-a vehiculat în presă referitor la ce că au conegrit cu diploma lui fals. Vreau să spun acest lucru că nu numai prim-ministru Găburici, fost, cum înțeleg eu, dacă dă demisia, are diplomă falsă. Sunt foarte mulți oameni de la noi din politica noastră s-au fost depistate cazuri că au diplome false. Și astăzi eu vorbesc despre Dorin Chertoacă. După informațiile care le dețin eu și este să divulgă că domnul Dorin Chertoacă este pregătit de unele persoane ca să fie numit prim-ministru, în noua alianță se dorește de a numi pe domnul Chertoacă prim-ministru. Știți foarte bine, se vehiculează în presă referitor la faptul că domnul Ghimpul s-a înțeles cu domnul Plahotniuc, au avut careva întâlniri înainte de protestele din duminică și au făcut tot posibilul ca să interzică cetățenilor. Partidul Liberal a ocupat pe 2 ani de zile înainte Piața Mare Adunării Naționale, au arendat-o și noi, cetățenii simpli, am fost nevoiți să ne... Zeci de mii de oameni au fost nevoiți să înghesuie sub copaci, în tufișuri. Eu personal am protestat de pe acoperișul, colțul clădirii cu primărie și am protestat împotriva Partidului Liberal când ne-au luat Piața Mare Adunării Naționale. Deci, dacă Găburici a dat demisia privind faptul că are diplomă falsă, eu consider că nici Chertoacă nu trebuie să fie numit sau măcar propus la funcție de prim-ministru dacă el în aceeași situație tot are diplomă falsă, falsificată și legat de masterată în administrația publică. Vreau să vă mai arăt încă o cerere pe care eu am scris-o pe data de 18/07/2014 către rectorul Academiei de Administrare Publică, doctor habilitat, profesor universitar Oleg Balan, care astăzi este în funcție de ministru de interne, de la Andrei Donică, cere, rog respectuos, este semnătură, rog respectuos să-mi eliberați extrasul din registrul de evidență a frecvențelor la orele teoretice și practice a masteratului Dorin Chertoacă pe parcursul anilor de studii 2011-2014. Este confirmarea că au primit. Am primit așa răspunsul pe care l-am primit de la Academia de Administrare Publică pe data de 15/08, adică peste o lună. Peste o lună de zile am primit. Academia de Administrare Publică a examinat cererea dumneavoastră din 18/07/2014 la referitor la eliberarea extrasului din registrul de evidență a frecvențelor la orele teoretice și practice ale masteratului
Dorin Chirtoacă și vă informează că conform prevederilor articolul 3 și 5 al legii numărul 133 din 0807-2011 privind protecția datelor cu caracter personal, extrasul solicitat nu poate fi eliberat. Semnătura Oleg Balan au semnat un prorector Grozav. Grozav, îmi pare că familia. Deci, referitor la această răspuns. Protecția datelor cu caracter personal. Oare în registrul frecvențelor și absențelor, că scrie Dorin Chirtoacă și este în șir numai AAA, adică absent, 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 asta este date cu caracter personal? Date cu caracter personal este atunci când spune toate datele privitor la un cetățean concret, ce e legat cu buletin de identitate, codul ITNP, buletinul, serie și așa mai departe. Dar aici nu este date cu caracter personal. Aici asta este date cu caracter public. Este o informație publică. Aceasta este o informație publică. Cetățenii au dreptul să cunoască câte absenți, la câte lecții au fost masteratul Dorin Chirtoacă, persoană publică, la lecții. Deci nu avem informația că dumnealui nu a fost nici la o lecție. Nici la o lecție. Și vă repet încă o dată, conform regulamentului intern a Academiei de Administrare Publică, 40%, dacă ai mai mult de 40%, inclusiv 40% în sus, absenți, atât, gata, domnul Chirtoacă nu trebuie să fie inclus în lista masteranților care se dă sesiunile anuale și mai mult ca atât și acela la ultimul, peste 3 ani de zile, referitor la susținerea tezei de licență de masterat. Aceasta tot a fost falsificat și a fost acoperit directorul, ne lămuresc încă o dată că a fost acoperit director subalternul partidului, subalternul și membrului Partidului Liberal și subalternului domnului Dorin Chirtoacă în Partidul Liberal. Deci, v-am arătat toate actele conform cărora astăzi am început a face această conferință și să vă argumentez că totul este, informația aceasta este 100% veridică. Mai mult ca atât, vreau să vă demonstrez că sunt făcute filmări operative timp de 3 ani de zile, eu am lucrat asupra la aceasta. Din ce motiv? Vă spun din ce motiv. Eu personal am învățat la Academie de Administrare Publică pe lângă președintele Republicii Moldova 5 ani de zile în calitate de student am fost. Deci dumnealui face studii postuniversitare, a făcut 3 ani de zile, a făcut așa după documente, dar în realitate nu a făcut când a fost la lecție. Eu am dat dreptul să lupt împotriva la aceste fără de legi, deoarece eu am învățat 5 ani în această Academie, cum am avut note de tot felul, dar aici o persoană care se face așa de deșteaptă și așa de importantă în politica moldovenească, face pur și simplu falsuri cu rectorul, cu administrația Academiei, au făcut falsuri și s-au falsificat o diplomă postuniversitară de masterat în administrația publică. Și am filmările și vă voi arăta și filmările concrete. De exemplu, dacă se poate, puteți să vă uitați. Так. Dacă vedeți, aici sunt filmările din 2013. Penultimul examen al dumnealui. Luna 3, 24 dată. Sunt studenți de dumnealui care acum stau și așteaptă să intre la examene. Deci este panou, examen, adică spune că Dorin Chirtoacă este la examen, adică ar fi trebuit să fie la examen. Dau puțin mai înainte. Poate dat mai tare, nu-i nimic, da? Nu aveți box, da? Domnul Chirtoacă deja a intrat, aici se întreabă. Nu a intrat. Nici nu l-am văzut.
Aceste video vor fi plasate pe internet și toți ar putea să vadă filmările, cum se discută, ce se discută. Colega dumnealui care au umblat la acest examen a venit, dumnealui a spus că nu a fost domnul Cheptoacă, nu a intrat și nici nu a venit. Nu l-a văzut, deopște nu l-a văzut. Așa că examenul puteți să arătați, da. Și el așa și n-a plecat. Nu a fost. În 2013 în 2018 nu a fost la examen. Așa în 2011, în 2013, în toate, și în 2012 nu a fost nici la un examen. Noi avem filmările la acești ani. Dată sesiune de recuperare. Vă spun care e situația. El nu avea dreptul nici să fie primit la sesiune, deoarece nu a fost nici la o lecție. Nu a fost nici la o lecție, nu a avut. Vă mai arăt o filmare, de exemplu, altă filmare, dacă se poate. Pare rău că nu sunt boxe. Nu sunt boxe în deopște, nu e niciun box, nimic, nu se poate de-a dus în box, vă rog frumos. Vă rog frumos. Că aici tot așa să mă apropii de altă domnișoară, care cu dumneavoastră a fost în grupă. Întreb, dumneavoastră sunteți în grupă, domnișoară? Da. Dumneavoastră sunteți în grupă cu domnul Cheptoacă? Da. Nu știți, a intrat domnul Cheptoacă și a spune că nu, nici nu l-am văzut. Da, eu nu l-am văzut, spune acum. Încă o dată, repet, aceste filmări vor fi puse în internet și toți care au dorință să le vadă, le vor vedea în internet. Să audă toți ce vorbește. Sunt, da? Careva boxe, da? Foarte bine. Dacă aici mai pun încă o dată domnișoara care m-a apropiat referitor la să întreb domnul Cheptoacă. Da, dar eu nu l-am văzut. Fix așa vă pun și colegii care alții spun că nu l-au văzut. Dacă aici sunt filmările tot cum iese de la examen, dar domnul Cheptoacă nu iese toți, dar domnul Cheptoacă nu iese de la examen. Acum și domnișoara asta vedeți că nici nu cunoaște, practic, că nu l-a văzut niciodată. Da.
chiurtoacă, ei nu l-au văzut niciodată în drum, nici la lecții, nici la examen. Altă lucru foarte important, pe părerea mea cel mai important, este confirmarea domnului Balan, rector, fost rectorul Academiei de Administrare Publică, care a fost numit după rectorul Marina, care este subalternul de partidă domnului Chiurtoacă. Domnul Balan a confirmat că acest cetățean Dorin Chiurtoacă nu a fost nici la o lecție și nici la un examen. De ce eu rog ca domnul Balan, fiind acum în funcție de ministru de interne, să autosesizeze în baza declarațiilor proprii, să fie intentate procedurile care este nevoie de a controla această ilegalitatea falsificării ca diplomii. Procuratura Generală să fie, împreună cu Procuratura Generală, să fie intentat dosarul penal și noi să depunem toate, eu să depun toate acestea sesizările și declarațiile care necesită conform legii ca să fie intentate și pornind în procesul penal. Deci, acum vă pun filmarea domnului Balan, cum dumnealui îmi spune că da, eu vă confirm că nu am fost nici la o lecție. Eu cum înțeleg că este așa. fost, dar cum să ne spus? Termenul personal, eu nu știu de asta. Cum a fost? Era o tehnică aici, pentru că de ce nu și date, ce cred, care nici nu a fost, nu a fost. Cei care sunt actualmente la Academie și directorul, proiectul, și se sunt persoane în funcțiune, de program și la deci, Dacă dumneavoastră vedeți, ca să nu se montează ceva, este actualul ministru de interne. Și nu vreau să ne gândim persoane care eu, ca și actual rector, vreau să cei care o să mă întrebe. Iată, actual ministru de interne, domnul Balan, atunci era în funcție de rector, după acel alt rector care au falsificat diplomul. Și în discuția mea cu el, în minutul 5, acum e căutați. Discuții și cu colegii, spus că niciodată nu au fost la nici o lecție și niciodată nu au fost nici la examen. Dar eu spun că nu au fost nici la o lecție. Și de vă spun că știți să mă zic. Eu vă pot spune ferm că el nu a fost nici la o lecție. Asta o spun eu, confirmă rectorul. De aceea mă pun încă o dată clar. Deci, spus că niciodată nu au fost la nici o lecție și niciodată nu au fost nici la examen. Dar eu spun că nu au fost nici la o lecție. Și de vă spun că știți să mă zic. Dacă chiar facă, nu îi spate. Pentru că poate fost primar. Deci, dumneavoastră ați auzit, ceea ce am spus eu că nu a fost nici la o lecție și nici la un examen, domnul rector a confirmat și a spus că eu pot să vă spun ferm că dumnealui n-a fost nici la o lecție. Ilegalitatea și falsificarea acestui dosar, nu dosar, dar aceste diplome de masterat, constă în faptul că Dorin Chiurtoacă nu a fost prezent la lecții și ceea ce prevede regulamentul intern a Academiei, dacă persoana este absentă și are absență de 40% din toate lecțiile, da, din toate seminarele, 40%, el nu are dreptul să fie inclus în lista masteranților care sunt admiși la examen, la sesiunile anuale și mai mult ca atât la ultimul examen, la susținerea tezei de licență. Pot să vă mai arăt niște filmări. În ziua când am fost, ca să înțelegeți, că, de exemplu, în ziua licenței, asta dau în 2014.
zice domnul, el când susține teza de licență. Astăzi este data de 7 februarie 2014, orele 9 și 15 minute. Să început. Așa. Este orarul susținerii și persoanele care sunt admise la susținere. După cum vedeți, sub numărul 11 este Chirtoacă Dorin, ultimul post. Dumnealui la acest examen, la această susținere de licență de masterat, a venit aproape în ultimele 20 de minute, l-a dus o doamnă, el nici nu știe în ce cabinet trebuie să intre, o doamnă l-a condus și a spus că aici trebuie să primiți. Și a intrat în sală și apoi a susținut, a citit teza pe care o avea el scrisă. Nu știm cine o mai scris o teză aceea. Pot să vă arăt și filmările susținerii. Unii eu am rugat comisia, președintele comisiei, am rugat să nu fie Dorin Chirtoacă admis la această susținere. Atunci era președintele comisiei, domnul Cecan. Examen și este film. Bună zi! Se invită domnul Dorin Chirtoacă pentru susținerea obiectivului dispoziției climatice relevate cu realitățile din Ministerul Bună ziua, Comisie, dacă se poate un cuvânt, numesc Danic Andrei, sunt lider asociație pentru combaterea crimei contra corupției. Am rugăminte față de președintele Comisiei, față de dumneavoastră, toți membrii Comisiei, să nu fie primit domnul Chirtoacă, deoarece noi am monitorizat cazul, am filmat, pe decursul de ani cât el au învățat, au venit la lecții, examenele nu au susținut. Colegii știu foarte bine că el nu a venit și nu a susținut examen și totul este filmat. Vă repet încă o dată, este filmat cum nu vine domnul Chirtoacă la examen. Apare o întrebare, cum domnul Chirtoacă este inclus în listă, conform regulamentului. Cei care au restanță la examen nu sunt incluși. Masterat Chirtoacă face parte din ordine emis de Academia de Publică privind lista masteraților admiși la susținerea tezei. Deci, în cazul dat, noi ne conducem de acest ordine emis de către rectoratul academic. Deci, testul este eligibil. Eu mă conduc atunci și nu doar eu în calitate de președinte Comisiei și colegii ne conducem de acest ordine emis de către rectorat. Toate restul cele în cazul dumneavoastră urmează să fie probabil discutate la rectorat în contextul emiterii acestui ordine privind admiterea masterazilor la susținere. În cazul dacă el este admis, spunem noi, sesizăm procuratură, să vedem care e situația, care profesorul a falsificat documente și așa mai departe. De ce eu vă spun? Da. Eu am învățat în această instituție 5 ani de zile, dumneavoastră știți. Dumneavoastră poate nu merită. Da, da. Eu nu merită. Deci, aici este ultima filmare, da? E clar, la nume la susținere, unde el a fost prezent unica dată, domnul Chirtoacă, colegii lui de la această instituție l-au văzut prima dată, deoarece nu l-au văzut nici la seminare, nici la susținerea examenelor, adică anuale, sesiunilor anuale. Acum, prima dată au văzut colegii, l-au văzut. Până acum îl știau numai pe listă că este. Am rugat respectuos Comisia și președintele Comisiei, domnul Răcican, să nu permită domnul Chirtoacă susținerea tezei de licență. Dumnealui clar a spus că nu poate face nimic, deoarece este ordinul rectorului, unde este scris că domnul Chirtoacă este inclus în lista persoanelor care sunt admiși la susținerea tezei de licență. Este un ordin ilegal făcut de un subaltern a Partidului Liberal pentru șeful lui Dorin Chirtoacă și acest ordin trebuie să fie anulat,
să fie intentat dosarul cuvenit, dosarul penal pe acest caz și să meargă ancheta, să vedem care e situația, câte absențe au avut în realitate, la câte examene au fost și așa mai departe. Vă spun încă o dată, sunt filmările la toți anii aceștia, când au fost nici la examen, și noi toate aceste documente pe care le am personal, le-am făcut timp de 3 ani de zile și filmările, videoprobele, le voi pune în dosarul, în sesizarea pe care o depune eu la toate instanțele competente și voi cere ca această diplomă, domnul Chirtoacă, să fie anulată. Trebuie să fie anulată, deoarece este falsă. Vreau să mai acceptez încă o dată tuturor celor care ne privesc. Stimați cetățeni, eu înțeleg faptul că acum toți vin cu diferite declarații, mulți sunt plătiți pentru cei ca să denigreze pe alții și așa mai departe. Eu am luptat împotriva hoților și împotriva crimelor economice și corupției mai mulți ani de zile și ceea ce am spus eu azi este totul documentat, este totul probat și voi face tot posibil că această persoană, Dorin Chirtoacă, care s-a discreditat totalmente prin faptul că este un hoț și el și fură cu comuniștii în Consiliul Municipal Chișinău, voi face tot posibil ca să fie anulată și pornit procesul penal pe falsificarea diplomei pe care o deține el și a menționat în biografie, este master în administrația publică. Știm foarte bine că el este în cărdășie acum în Consiliul Municipal cu comuniștii. Am depus la procuratură, eu personal am depus la sesizare la Procuratura Generală și la CNA să fie intentat dosarul penal privind ultimul furt din patrimoniul municipiului Chișinău, anume la Consiliul Municipal, ultimul Consiliu Municipal, unii alții au venit și au făcut show, pur și simplu și s-au tras de urechi. Deci vreau să vă spun că alaltă ieri au fost ridicate la Primăria Chișinău, au fost făcut deja perchiziții și au fost ridicate toate deciziile, toate dosarele privind acest furt al patrimoniului municipiului Chișinău. Și dosarul, procesul penal e pornit și sper ca toate persoanele vinovate să fie trase la răspundere. În funcție de Dorin Chirtoacă, secretarul Consiliului Municipal Valeriu Didencu și toți consilierii municipali care au votat pentru aceste decizii ilegale. Și-au atribuit mai multe terenuri, peste 300 ceva de terenuri, în proprietate, în arendă, la privatizare și așa mai departe. Deci, dacă aveți careva întrebări, eu pot să vă răspund la toate întrebările. Asta este informația pe care eu astăzi am vrut să o scot în veleac, deoarece am aflat că domnul prim-ministru a dat demisia. Motivul lui principal a fost că prea mult s-au denigrat referitor la diplomă și informația pe care o deținem acum toți cetățenii vorbesc despre asta, că este o înțelegere între domnul Gimpu și domnul Plahotniuc să facă alianță împreună după alegerile locale și se spune că domnul Chirtoacă a fost propus de domnul Gimpu ca să fie domnul Chirtoacă susținut la funcția de prim-ministru. Și acum, după cum înțelegem, mă să lucreze la faptul că domnul Chirtoacă să ajungă prim-ministru. Dacă Gaburici a dat demisia referitor la ceea că are diplomă falsă, consideră că nici domnul Chirtoacă nu merită să fie un prim-ministru a Republicii Moldova. Cel puțin nu mai spunem că sunt hoți ca și toți și fură numai să gândesc cum să facă milioane și fură proprietatea municipiului Chișinău, dar și el are diplomă falsă, așa că nu merită nici vorbă ca să fie prim-ministru al Republicii Moldova. Dar lista cu absenție se poate declinat numai dacă vă adresați la Baghirul, prokuratura точно să o primiți să Lipsa de cu absențe, eu trebuia să o primesc la prima mea cerere care am scris-o pe data de 8/07/2014, unde am rugat respectuos să-mi fie eliberată registrul de evidență, extrasul registrului de evidență a frecvențelor la ore teoretice și practice a măstratului Dorin Chirtoacă. Atunci trebuie să ne se elibereze. Dar mie mi s-a invocat că este o informație și privind protecția datelor cu caracter personal, noi nu putem să le dăm. Dar în registru scrie clar, Dorin Chirtoacă, absent sau neabsent. Ce informații cu caracter personal poate să fie în registru?
Nu este. Și special nu mi s-a dat, special ca să nu afle cetățenii dreptate. Acum când ați fi intentat dosarul penal, procuratura, Ministerul de Interne, ministrul doamna Sandu, Maia Sandu, a să aibă dreptul să ridice toate aceste extrase a frecvențelor pe care sunt înregistrate în registru. Și să vedem care e situația. De ce nu au fost la examene, de ce au fost incluse în lista la examene și așa mai departe. Da, dețineți informații referitor la falsificarea unui diplom numai la aceste studii, că eu am mai făcut studii undeva. El a făcut studii, după câte eu țin minte, spunea ceva în România. Și n-aveți datele. Nu, dar eu în România n-am avut, nu știam atunci. Acum eu pur și simplu am aflat că domnul Chirtoacă, în 2011 am aflat că vrea să deții diploma, să obții diploma de master în administrația publică și a depus documentele să fie înscris la acesta. Și eu învățând tot 5 ani de zile la această academie, cam am avut dubii că dumnealui a să învețe și a să vie la sesiuni și la seminarii. Și dubiile mele nu au fost, nu am greșit în lucrul acesta. Într-adevăr, nu au fost nici la o lecție. Dumneavoastră ați văzut, colegii lor nici nu știu, nu l-au văzut niciodată. Prima dată l-au văzut până la susținerea tezei. Și de ce eu sunt convins, cu toate materialele pe care le-am obținut eu, filmări de 2 ani, 3 ani de zile am filmări, acum v-am arătat numai câteva, a să fie puse în internet, ca să fie clar, să vadă internauții clar, că nu spun minciuni sau așa mai departe. Deci, ele sunt destul de, toate aceste probe vor fi incluse și, adică vor fi ca probă în dosarul penal care va fi intentat. Cu toate că numai ridicarea extrasului de registru absenților, da, a Dorinul Chirtoacă, asta demonstrează clar că el nu a fost nici la o lecție și 40% conform regulamentului, dacă au lipsit, el nu trebuia să fie inclus în lista persoanelor care sunt admise la susținerea tezei. Așa că aici obligatoriu trebuie să fie pornit procesul penal privind falsificarea. Prima persoană care trebuie să fie interogată, dat statut procesual, nu știu, bănuit, învinuit sau nu știu, să decide, este rectorul, fost rectorul, doamna Marin, care este subalternul de partid a domnului Chirtoacă, care tot este din Partidul Liberal. Este prima persoană care trebuie să fie vizată în acest dosar. Și această diplomă trebuie să fie anulată, deoarece este ilegală. Și credeți că această informație nu s-a prezentat că duminică vor fi alegeri, în ce alegeri sau care va fi motivul? Nu s-a prezentat, în afară de ceea ce scris în oficialul document. Domnul Gaburici? Nu, cum credeți, care este motivul, după părerea dumneavoastră, de ce nu s-a prezentat lista cu absențe? Lista cu absență nu s-a prezentat mie, deoarece nu au dorit. Uitați-vă, lipsa cu absență, peste o lună de zile îmi spune că nu am dreptul ca să date caracter personal. Nu au vrut să știe cetățenii despre realitate, că tare să închidă gură. Pe urmă, după asta s-a demonstrat chiar că, de exemplu, prim-ministru nu are diplomă și este falsă, la prim-ministru falsă. Treaba lui, falsă, bine că a demonstrat și așa prim-ministru nu merită să fie în fruntea statului dacă are diplomă falsă. Dar, în același timp, dați să ne lămurim și cu alții. Uitați-vă, este domnul Chirtoacă, care tot are diplomă falsă și acum domnul Gimpu cu domnul Plahotniuc îl gătesc candidat ca prim-ministru. Numai la această condiție au mers Gimpu acum în Piața Mării Adunării Naționale și au închis Piața Mării Adunării Naționale pentru Partidul Liberal. Restul persoanelor, 10.000 de oameni care au protestat la protestul, la mitingul desfășurat de către Platforma Civică, Demnitate și Adevăr și s-au sfădit cu ei numai credeți-mă, numai pentru niște promisiuni. Dar ce poate să fie mai dulce acum pentru Gimpu să-l aibă pe nepot sau prim-ministru? Noi doar știm, eu am demonstrat că când și-a fost și Gimpu a avut Ministerul Mediului, am arătat cum s-au furat milioane din țările de irigare, din sate, s-au scos țările de irigare, au făcut milioane.
Eu am demonstrat mai multe lucruri care am, într-adevăr, care am arătat scheme frauduloase de furt din proprietatea statului. Și ghimbul e fix așa de hoț ca și liberalii democrații, ca și democrații, ca și comuniștii, ca și restul toți. Și socialiștii, credeți-mă că n-au de gând să facă ceva pentru țara asta. Toți. De aceea am o rugăminte și un ultim apel. Stimați cetățeni, nu mai votați partidele politice care v-au discreditat. Nu mai votați partidele politice deoarece ei se gândesc numai cum să facă să acumuleze bani în bugetul partidelor. Vă rog mult, luând în considerație că cunoașteți că eu mai mulți ani de zile am luptat împotriva crimelor economice, împotriva corupției, să susțineți echipa mea unde mă aflu eu. Sunt în blocul electoral, lista poporului, sunt candidat în Consiliul Municipal și mai mult ca atât, sunt candidatul în listă sub numărul 1, cap de listă. Este un bloc electoral cel mai cinstit, credeți-mă de ce, deoarece în tot blocul acesta, 40 de persoane, niciun membru de partid, toți suntem activiști civici. Dacă vă dați seama, în partide politice, uitați-vă care situație, în partide politice, candidatul primar, el tot timpul este primul pe listă. Dar la noi, atât e transparent și atât e democrație și e făcut totul frumos, legal și fără implicarea politicului, că tot echipa unde mă aflu eu astăzi, toți împreună am ales candidatul în primar, domnul Igor Căldare, dar tot aceeași echipă a ales că primul pe listă în Consiliul Municipal trebuie să fiu eu și al doilea domnul Căldare. Deci așa ceva în istorie nu mai fost că partidul politic spui primarul să fie nu primul pe listă. Deoarece noi nu suntem oameni politici, noi suntem toți activiști și ne-am regăsit în platforma aceasta, lista poporului în blocul electoral, unde vrem să ajungem în primărie să luptăm cu hoții aceștia. Așa că susțineți, vă rog, lista, blocul electoral, lista poporului cu insigna ceasul. Dacă aveți careva întrebări, vă mai răspund. Nu sunt.